Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să curățăm la puișori. Aici am pus toți cocoșeii. Aici sunt doar găini. Din cât vedeți, uitați, astea sunt găinușele. Nu sunt foarte multe, toate o să rămână la mine aici. Dar în schimb, cocoșeii de aici câțiva sunt de vânzare. Deci ăștia toți sunt cocoșei 100%. Uitați ce frumos sunt. Am revenit și cu partea a doua după ce am terminat de curățat la puișori. Am curățat mâncărica, văd că o popat-o pe toată, trebuie să le mai pun apă. Dar astăzi a fost și la mine cineva să cumpere și un cocoș între timp. O să aveți și în descriere TikTok-ul lui. Deci, da, asta este locul curățat la puișor. Căsuța lor acum este curată. Urmează cât de repede să pun și o să le pun și inele, mai aștept puțin, dar acum este ok 100%. Eu am fost negru de un slop și vă anunț când o să postez următorul videoclip. Toate cele bune, pa, pa!